Mai departe, vărsători, dragi vărsători, pentru voi această lună minunată cade în casa a 8-a, foarte intens și la voi, dar nu scapă nimeni, niciun caz. Pentru vărsători, cei care aveți soare, ascendent sau gradul 24 din fecioară în casa a 8-a. Casa a 8-a este casa morții și a transformării și a bunurilor în comun pe care le ai cu partenerul de viață, în cazul în care ai un partener de viață. Aici se spune să te eliberezi de toate traumele pe care tu le ai din relația actuală, atenție, da? Sau din alte relații. De ce? Pentru că aici vorbim despre casa 8 este casa traumelor. Uh, Traumele care trebuie să eliberate au legătură cu această, hai să numim exigență, control, toxic, tot ce înseamnă toxic. Control, obsesie, faptul că ești criticat, că nu ești într-un fel anume, că nu ești perfect, că nu ești destul de bun, că nu ești, nu știu, suficient, da? Toate aceste manii pe care, pentru că aici e casa ta a 8-a, aici putem să vorbim de faptul că sunt traumele tale sau, dacă te polarizezi în cealaltă parte, poate fi că tu ești cel care îi vezi nod în papură partenerului de viață în care, într-un fel sau altul, îl persecuți, da, ești foarte, nu ierți nimic, ești foarte controlator, ești obsedat să ai controlul asupra acestei persoane și așa mai departe, da, aici depinde, fiecare dintre voi poate fi diferit, însă aici se pune în lumină faptul că trebuie să te eliberezi de acest control, de acele obsesii, ori față de partener, ori de partenerii care sunt controlatori, obsesivi și așa mai departe. Pentru unii dintre voi e posibil să vă eliberați de o relație, dintr-o relație sau o căsnicie toxică. Dacă vorbim de toxicitate, este ok să vă despărțiți, însă dacă vorbim despre toxicitate gen control, obsesie, gelozie, exigență, critică foarte mult și așa mai departe, dar tot ce ține de partea uh, negativă a fecioarei, aici vorbim pentru unii dintre voi despre o bună perioadă să reevaluați relația voastră și să vedeți ce tip de relație aveți. Dacă este una toxică, va trebui să puneți punct, pentru că eu am spus la începutul acestui video că cu Venus retrograd nu este recomandat să divorțați sau să vă separați. Însă, în cazul acestor gen de persoane, de relații, pardon, nu are nicio legătură când vorbim despre lucruri toxice și chestii de genul ăsta, nu se ține cont de a reevalua dacă e toxic. Nu. Așadar, poate pentru alții dintre voi, posibil să vă eliberați, să scăpați sau să plecați dintr-o relație sau căsnicie toxică care are la bază doar sexul, pentru că casa obține de sex, de sexualitate, are la bază doar sexul, critica și controlul sau pur și simplu e moartă. Pentru alții dintre voi relația e moartă, acea conexiune dintre voi nu mai există, nu vă mai leagă altceva decât probabil partea materială, pentru că aici avem casa 8, casa 2, da. Și lucrurile sau bunurile pe care le aveți în comun în cazul în care sunteți căsătoriți. Soarele cu Saturn în pești se află în casa ta a doua, după cum am spus aici, sunt în conjuncție. Este casa autostimei, casa 2, este casa valorilor, este casa resurselor personale și într-un fel sau altul încearcă aceste planete să pună lumină și să îți arate o realitate. Da? Ca tu să poți vedea că ești mai mult decât suficient pentru tine, că ar trebui să te iubești mai mult, ar trebui să te valorezi mai mult. Pentru că aici ai parte doar de critică, ori tu, ori celălalt, de ce cineva este foarte critic și exigent
și vorbim despre acest aspect. Și e vorba despre a te iubi mai mult, a pune mai mult preț pe tine, a te valora mai mult, a nu te mai lăsa criticat, a, a te elibera tu de acea persoană sau a te elibera tu de această manie de a fi persecutor, da? Învață să-l iubești pe celălalt. Poate fi și asta în cazul în care tu ești cel persecutor, deci nu pot să spun că e vorba doar despre celălalt. Este o axă a, la fel cum este casa 1-7, axa 1-7, axa 2-8, tot despre fuziune ne vorbește, da? Între două persoane. Și poate fi uh, pentru unii dintre voi eliberarea voastră sau eliberarea de cineva care vă persecută. Nu vă mai pierdeți identitatea evadând în fantezii, mare atenție aici, da? Pentru că pești în casa a doua avem mania să fugim cu mintea pe cărări, să stăm într-o lume imaginară. În următoarele 6 luni de zile ai posibilitatea să faci un proces de transformare și de creștere personală, unde ar trebui să lucrezi mai mult cu tine pentru a putea crede din nou în puterea ta, în resursele tale proprii. Tu ești singura persoană care este responsabilă de creșterea și maturizarea personală. Acum, dragii mei, această... Aici, până nu le vedea. Această adunătură de planete în casa 2 te îndeamnă foarte tare să te centrezi pe această parte a ta de valoare de sine, în a te valora mult mai mult decât îl valorezi pe celălalt sau decât valorezi prostiile care le spune despre tine, pentru că aici e posibil ca cealaltă persoană să spună mai multe lucruri critice la adresa ta și tu tot într-un fel sau altul taci și înghiți. Și aici o despre nu. Unde e responsabilitatea ta în legătură cu tine? Cum impui tu un respect cuiva care depășește niște limite? Aici Saturn înseamnă limite. Cum îi pui o limită acestei persoane care poate, da, aici poate fi o mare atracție între voi, casa 8, casă în care există mult magnetism, o mare conexiune emoțională între voi, da? Cum pui tu niște limite unei persoane care îți face rău, dar în același timp, din punctul tău de vedere, îți face bine? Învață. Următoarea perioadă este pentru a învăța sau despre a învăța, da? Avem acest ajutor din partea lui Uranus și un trigon și un sextil care îl formează atât cu soarele cât și cu luna în casa ta a patra. Aici putem să vorbim despre Uranus aduce noutăți și aduce nevoia de schimbare. Nevoia de schimbare în unde? La tine în casă. Ai luat poate prea în serios această atracție? Ai luat prea în serios această iluzie pe care ți-ai făcut-o? Pentru că totul se întâmplă și se poate schimba din casa ta a patra, da? Din această poziție în care tu să zici, ok, dacă până acum n-am fost realist și nu m-am păcălit, n-am vrut să văd într-un fel sau altul, sau n-am putut să văd că de fapt persoana asta este toxică sau nu-mi face bine, mă intoxică, poate fi asta, da? Nu neapărat că e toxică, te intoxică. Ce pot să fac eu acum ca să pot să mă vindec de persoana asta? Pentru că e vorba despre a mă vindeca, nu e vorba despre a mă neapărat a mă despărți dacă ești într-o căsnicie, da? Atenție, vom vorbi după aia și despre căsnicie. Aici e vorba despre a schimba lucruri. Lucruri foarte de bază, cumva, da? Întreabă-te dacă nu cumva sunt anumite comportamente pe care tu le-ai văzut la un membru al familiei tale.
O persoană care poate în momentul de față e singură, poate că a fost persecutată sau poate a avut numai relații toxice și tu ai preluat într-un mod inconștient, pentru că nu suntem conștienți când ne îmbătăm cu apă rece cumva, ne spunem povești care nu sunt reale, da? Și are legătură cu cineva din familia ta. Încearcă să observi și acest aspect. Că atunci când va dispărea această, să zicem, iluzie, da, această bulă de săpun, pentru că o conștientizăm, că se pune în evidență, da, că ni se trage de acasă sau din familie, de la cineva la care noi am văzut, atunci se poate vindeca într-un fel sau altul, această relație, că nu știu să-i spun cumva altfel, da? Pentru cei care, într-adevăr, aveți, dragii mei, dacă aveți o relație toxică sau o relație care nu se mai leagă între voi nu vă leagă decât partea financiară, ați construit case și așa mai departe. Aici se spune să te îndrepți, într-adevăr, către ați asuma de ce această relație nu mai funcționează. De ce nu te mai simți conectat sau de ce nu te-ai simțit niciodată conectat? Pentru că aici Uranus la voi poate să zică că poate tu te-ai căsătorit, de exemplu, dacă e o relație, o căsnicie, nu-ți asumă-ți faptul că ai, într-un fel, pentru tine a fost ca o eliberare această persoană în momentul în care ai ales să te căsătorești cu ea, la momentul respectiv. Acum e momentul să-ți asumi că dacă nu mai simți nicio conexiune cu persoana asta, este pentru că probabil n-a existat niciodată. Poate fi și asta, atenție, eu nu sunt, hai să zicem așa, am un glob ca să pot să văd în el viitorul, însă pot să fac o interpretare care ar putea să fie cât mai apropiată de realitate pentru unii dintre voi. Așadar, dragii mei, cam astea sunt interpretările. Singurul lucru pe care mai am aici este, v-am anunțat de la început că am un set de întrebări. Luați foicică și pix și scrieți-le, pentru că trebuie să răspundeți. Știți răspunsurile deja. 7 întrebări avem. Prima întrebare este: ce obiceiuri nesănătoase trebuie să elimini din viața ta, da, din viața mea, și nu vreau sau nu pot în momentul de față, mă costă foarte mult să elimin acel obicei prost. Cum pot să am un stil de viață mai sănătos și ce ar trebui să fac pentru a reuși? Ce rutină, da, întrebarea 3, ce rutină nu îmi mai este de folos în această nouă etapă a vieții mele? Pentru că trebuie să renunțăm la anumite rutine, să nu uităm, da? Hai să vedem. Ajunge atâta hărți natale, mă mai vedeți și pe mine. Ce trebuie să vindec în viața mea? Sănătatea fizică, mentală, emoțională, toate trei, relația cu mine însumi, gânduri obsesive, relația cu familia, relația cu partenerul de viață. Ce voi face eu pentru a vindeca? Cum trec eu la acțiune? Sau ce acțiuni fac, într-un fel sau altul? Pentru că nu este suficient să-mi doresc să fac ceva dacă nu trec la acțiune, după cum am spus în acea configurație care este fluidă cu Uranus în Taur, da? Nu e suficient să stau degeaba și să știu că vreau să fac, trebuie să fac. E nevoie de efort și e nevoie de compromis. Întrebarea 5. Ce structuri rigide din mine trebuie să eliberez pentru că mă limitează, nu mă lasă să trec la un alt nivel, nu mă lasă să cresc, să evoluez? Ce compromis îmi asum de acum înainte pentru a avea o viață de calitate? Responsabilitatea, Saturn, da? Întrebarea 7. Ce fantezii sau vise ireale am în capul meu
și eu nu conștientizez că sunt doar vise, doar fantezii. Ce poveste a construit mintea mea și nu este adevărată? Ce neg în realitatea mea? Ce spun că nu este adevărată în realitatea mea? Ce nu vreau să văd? Ce prefer să nu aud în jurul meu? Ce nu vreau să recunosc că nu e adevărat? După cum am zis, acea cauză și efect. Dacă în viața ta se întâmplă în momentul de față niște lucruri, sunt actele fiecăruia dintre noi, au consecințe, după cum am spus. Așadar, dragii mei, nu mai am altceva. Wow, am făcut aici o grămadă de ore, am vorbit. Vă doresc eclipsă ușoară și plăcută și spor la muncă, pentru că ne ajută să fim din ce în ce mai buni. Vă pup! Ne vedem data viitoare și aștept comentariile voastre sau dubiile dacă le aveți. Ciao!